Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți, dragile mele, vreau să vă arăt un aluat de foietaj foarte rapid. Super rapid. Am pus aici 130 de grame de iaurt grecesc. Acum puteți să puneți de care aveți. 130 de grame de unt la temperatura camerei. A meu nu e chiar așa moale, dar puțină sare. Și avem nevoie de 180 de grame de făină. Acum eu încerc să amestec untul ăsta cu iaurtul. Puțin fac cu lingura ca să nu mai aduc robotul pentru... Acum în casă nu e așa cald, că dacă era cald, imediat se moia untul. Dar mi-a venit ideea așa și eu o să-l umplu sărat. O să-l fac ca pateuri, dar puteți să-l umpleți și cu Nutella sau cu nucă sau cu mac, cu ce doriți puteți să-l umpleți. Acum o să pun făină. Cât pot o să-l fac cu lingura și după aia o să bag mâna. Nu ne trebuie timp de așteptare la el la împăturat, o să vedeți. O să-l las numai după ce îl fac, o să-l las în frigider puțin, dar după aia, între timp nu îl se lasă. Dacă aveți robotul la îndemână, faceți cu robotul, că mai bine să moaie untul mai bine sau untul să fie mai moale. Eu fac porție mică, acum dacă vreți mai mult, faceți mai mult. Așa, mai punem făina. N-am pus-o toată. Asta e un aluat franțuzesc care e super. Puteți să-l coaceți așa gol, ca croissantele. Principalul să fie bine frământat. Eu să-l pun acum pe... Așa. Ca să se moaie untul, să se topească, că la mine încă e bucăți. Am zis că să nu vă dau cantitatea întreagă, că poate nu vă place și zic mai bine o împart în două ca să vedeți cum e. Mai simte untul, dar o să-și revină el. O să vă arăt cum arată aluatul și după aia vă dați seama. Cum lucrați cu făină. Uitați. Deci aluatul cam așa trebuie să arate. Eu acum haideți să mă spăl pe mână ca să pot să-l întind bine.
Așa. Acum luăm sucitorul. Punem făina pe el. Vedeți că la mine încă se mai vede untul. Aducem așa și așa. Și acum îl întoarcem. Lucrați cu făină. Nu știu ce am aici. Negru, fi de la sare. Sau de la ce o fi. Așa. Iar întoarcem. Asta e a treia oară deja. Cam de 7 ori, 7-8 ori, dacă nu puteți să îl întoarce, dar vedeți că numai pe lung îl întind. Deci la asta să fiți atente, că numai pe lung îl întind. Vedeți? Așa, iar îl rotim. Adică îl mai fac de 2 ori. Și după aia lăsați să se întărească puțin. Ați observat că numai pe lung l-am întins. Deci nu l-am întins așa deloc. Numai pe lung. Să vedeți că o să vă placă rețeta. Sarea e opțional, dar mie îmi place la aluaturile astea să pun sare. Și ultima dată apăsați așa un pic, că el de la făină nu se mai lipește așa. Băgăm marginile aici, fie bine băgate. Deci v-am zis, eu v-am dat o porție mică, dar puteți să hai să-l mai fac o dată. 7-8 ori așa îl faceți. Și după aia lăsăm la rece ca să putem să lucrăm, să le modelăm cornul sau ce vreți să faceți.
Și gata. Și ăsta e aluatul nostru de foietaj. Eu acum o să-l bag în folie și o să-l las la rece sau într-o pungă de nylon și lăsați la rece. Hai să-l bag într-o pungă de nylon, că nu e atâta. Și lăsăm la rece. Și după aia vă arăt când îl umplu. Să vedeți ce fain iasă. Haideți, dragile noastre, să întindem aluatul acum. Am zis, eu am făcut porție mică. Deci, dacă vreți mai mult, faceți mai mult. S-a întărit în frigider. Dar nu-i bai. Că le întinde mai. Puneți făină, lucrați cu făină. Haideți, dragile mele, că eu am tăiat, dar uitați, așa e dimensiunea. Deci cam așa trebuie să rămână. Eu am tăiat din ele, acum forma, o dați dumneavoastră care doriți. Eu le umplu aici cu cașcaval și cu brânză. Noroc că m-am uitat că nu se filma. Da, nu știu de ce. Probabil că am memoria iară plină și de aia. Dar nu știu, că întotdeauna mi se întâmplă când îl bag în priză. Că eu îl bag ca să am încărcat. Să nu se descarce și atunci se întâmplă asta. Deci mă scoate din... să-i spun la Costel să se uite. Fine. Eu așa le modelez, le fac ca pateurile. Eu am aici cașcaval și brânză, ce am făcut într-o zi, plăcintele alea, ce mi-au rămas. Și atunci am zis că lasă că, uite, asta așa o fac, ca să căi de la capăt. Și mai am acolo alelante ce le-am tăiat, dar o să le unesc eu și 15 bucăți. 15 bucăți liniștite puteți să faceți, că vă iasă. 15 bucăți. Așa, astea o să le lipesc eu așa. Și dacă nu le mai întind puțin, ca să am forma, așa. Așa. Ok. Deci atât au ieșit. Acum eu le un cu ou. Nu știu unde mi-am pus. Nu știu unde am pus pensula. Că o sunat curierul și o să-mi zic să mă duc sau n-am scos-o. Să fac cu asta, că aia nu știu ce am făcut cu ea. Aia lantă. Eu bat cu tot, m-am bătut. Acum și le ungem. Dacă le faceți dulci, atunci puteți să nu le ungeți, că le dați prin zahăr. Dacă le umpleți cu umplutură dulci. Așa, dacă faceți sărate, atunci le ungem cu puțin ou.
teta. Și o să pun eu puțin susan. Susan. Cuptorul l-am dat la 200. Să fie cald, bine. Ca la orice foietaj care îl băgați în cuptor, trebuie să fie cald bine. Atât. Acum le băgăm la cuptor și ne uităm când sunt gata, frumoase, coapte, atunci le scoatem. Și o să vă arăt după coacere cum arată. Dragilor, uitați, sărățelele mele sunt gata. N-am putut să vă filmez atunci când le-am scos din cuptor, că era cineva la mine și nu vorbea. Dar uitați ce faine sunt. Vedeți? Uitați ce faine sunt. O, și cașcavalul că e. Eram sigură că ia, dar cu încredere puteți să le încercați, că sunt delicioase. Super faine. Cealaltul e dezastru de bun. Super fain. Mai ales dacă le umpleți cu Nutella, atunci nici nu sunt așa umede și cresc mai fain. Și uitați, v-am făcut poză și de jos ca să vedeți cum îs. Super, super, super faine sunt. Deci fără cuvinte. Ne-a luat atât de simplu, delicioase. Sper să încercați rețeta. Noi vă mulțumim și o zi minunată!